Mai țineți minte astă vară când am zis că vreau să-mi schimb mașina? Pentru că a mea s-a învechit și pentru că trebuie să o duc la service și așa mai departe, ei bine, a sosit moment. Am venit, bineînțeles, la prietenii mei, la Spot Wheel, să-mi găsesc o mașină. Ce mă bucură pe mine este că eu nu mai trebuie să stau să verific vânzătorul, nu mai trebuie să stau să verific kilometrii, nu mai trebuie să stau să verific istoricul mașinii, pentru că cei de la Spot Wheel fac asta pentru mine. Și am găsit o mașină care îmi place. Haideți să vă arăt. Cumpărarea unei mașini second-hand poate părea o loterie, mai ales când nu ai o garanție clară cu privire la starea vehiculului. La Spot Wheel, încrederea este fundamentală în tot ceea ce fac ei. Spot Wheel se asigură că fiecare mașină trece printr-o inspecție detaliată de 200 de puncte, efectuată de experți certificați, așa că știi că obții o mașină care a fost atent verificată și testată pentru siguranța ta. Când am ales Spot Wheel, nu căutam doar o mașină second-hand, voiam o mașină în care să pot avea încredere. O mașină care să fie cu mine pe termen lung, de aceea am mers pe mâna celor de la Spot Wheel. Încrederea nu este doar un cuvânt pentru Spot Wheel, este un proces. De la inspecție până la garanție, fiecare mașină este garantată pentru calitate, performanță și siguranță. Asta e standardul Spot Wheel. De asta am venit la ei.